Bine ați venit la Level Up Show, emisiunea unde jocurile interactive și provocările sunt la ele acasă. Astăzi vom juca cine este impostorul. 3 concurenți vor primi același cuvânt sau aceeași întrebare, pe când unul dintre ei va primi ceva diferit. Misiunea celor 3 concurenți este să găsească impostorul, pe când impostorul trebuie să nu se dea de gol. Cine pierde va mânca o aripioară cu sos picant ca pedeapsă. Haideți să-i dăm drumul! Deci trebuie să zic acum ceva ca să descrie. Da, vag. Dar nu prea direct. Și zi microfon. Lover. Extraordinar! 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 Nici n-a început bine! Mamă, ce bombă! Nici n-a început bine. Aveam mai mult de 5 secunde. Ok, hai că o lăsăm așa. Ok, zi Andrei. Zi, Andrei. Sau cum te cheamă? Bebe Capa. Mereu încruntat. Legendar. Un om. Super vag, da, ok. Ștefan. Pro-LGBTQ+. Nu că e sinonim cu ce ai zis mai devreme. Te rog eu zi altceva. Te rog eu zi altceva. Nu că e sinonim. Îmi dau seama de multe, dar pot să mai zic că se pricepe să manevreze lucruri. Gangster. Actor. Gangster. Nu, e ceva periculos aici. Îngrijorat. Italian. Mai bătrân. Da. Mai bătrân. Mă scuzați, am cartof în gură. Mai bătrân. Cartofiori ăștia cu pizza, nu? Hai mai dăm o tură. Liberal. De ce liberal? Bă, mor. Cascador? Eu o să zic taxi. Un film. Ok, la 3, gen 3, 2, 1 și zicem cine e impostorul. Da. 3, 2, 1 și Bucache. Ce întrebare ai avut? Adică cum Nu, ce ce întrebare, cuvânt? ce nume? Ce ai avut? Ce ai avut? Ce cuvânt ai avut? Vin Diesel. Tu erai! Ia și mănâncă aripioară. Ce ați avut? Ia și mănâncă aripioară. Ești numărul 1. Ia, Robert Robert De De Niro. Niro. Robert De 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 Niro. Ăla era gangster, lover, LGBTQ. Deci stop. Aoleu, m-a rupt. Că-l cenzurez și o să fie gen lover. Mea. Ăsta a fost testul. Uite. Da, mă, cel. Bucache? Ai mâncat? Nu e așa rău. Bă, eu știi ce am zis? Mă, Dacă lasă-mă. ăsta a fost test, hai să nu consumăm. Hai să nu consumăm. Am mâncat. Hai mă, lasă, am mâncat. Am înțeles cum merge. contează. Gen, gata, acum am înțeles. Îți place? Da, Cătălin. Caterinca, nu? Ce Bucache, ce-a zis ultimul cuvânt să Cascador? spun? Nu, mi-a dat seama că te... Vin Diesel cu... Vin Diesel cu aia serios. Nu mai pot. Vin Diesel cu aia serios să vă trăiască. Era cascador, n-am ce să zic. Ăsta nu e așa iute, hai că merge. Încă e, mă, că n-a murit. Nu te-ai prins. Legit. Că mi-a zis, bă, tu Nu trebuie m-am să fii prins, atent. da. Nu mi-am dat seama de ce sunt. Indiferent de ce primești, tu trebuie să Nu, fii a atent fost și la ce bună. zice Asta, toată întrebarea a lumea. fost chiar Eu am bună. crezut că chiar mi-ai luș. Vă zic sincer. Că eu m-am prins la cascadora, bă. Ok. Mama, aș bea niște apă. Lasă, nu ai bea nicio apă. Nu mai mânca de-te în pula mea. Da, chiar ne trebuie ceva de băut. Așteaptă, Lasă-o o așa. să bem în culise. Hai să vedem. Haide, mă, după. frate. Cine Haladit. începe? Gata. Atent la detalii. Ochi leneși. Etnie romă. Versat. Balamuc. Mai zi o dată în microfon. Tic-toc. Tic-tac, timpul trece. Dar de fapt stă pe loc, frate, și mă lasă rece. Oh. Semi-vedetă. Un actor pierdut. Platou cu mici. Stai că am un lapsus de ăla. Artist. Dansator ok. Jucător de fotbal. Wow.
Ok, înțeleg de unde vii, ok, solid. Joc de picioare. De sex masculin. Da, mă? Da, nu? Versat în arta vorbelor. Sexabil. Pause. Damn. Something real. Ei, eu! Pușcărie. Am făcut sau să fac? Pe balans. Haide, Da. mă, frate. După tura asta se termină jocul, nu? Hai să zicem, da, e ultima tură, că deja Ok, ne-am e lungit. ultima tură. Am făcut vreo 4-5 runde. Am făcut. Are un cățel mic. Cățel mic. Rocco! Respectul de sine nu există. What the f***? Ăsta a intrat în dalea metafizice. Ce faceți, băi nebunilor? Cine, mă, tu? La Ai 3 fost? și zicem impostorul. Da? 3, 2, 1 și Ștefan. Meluș. Bucache. Ha? N-a zis unul la fel ca alte, ești nebun, toți am avut. Mamă. Bucache. Deci tu ai Și eu zis am lui bucache. Stan. Voi ce aveți? Tot lui Stan. Ăsta e. Ați supărat și trebuie să mâncați aripioare pentru că eu eram impostorul. Mi-am dat seama imediat. Deși am început, vezi că știi care e chestia? Vezi că am început, Uite ce ai avut. am început în forță, eu am avut Jason Momoa și am început cu ochi leneși, frate. De ce ai zis? Jason Momoa ai avut ok. Nici nu mai contează. Pentru că mi-am dat seama că eu Iată sunt sos. impostorul. Și eu mi-am dat seama, dar ce crezi? Bucache a zis ceva gen și am zis, mamă, Mamă, stai, n-are cum. Și tu ai zis Am lui, crezut că e ai Meluș, zis mă jur. ceva, nu? Doar pe prima. Bă, să știi. Tot ce am zis, restul a fost relevant, Să crede-mă. știi, a fost Crede-mă. destul relevant, Să da. pui aici, să curgă. Uite așa. Ia, frate. Dar gen bucache a fost... Păi eu nu vreau să mănânc pe toate, vreau să mănânc o gură. Păi nu mă, frate, Bă, mă, nu trebuie să mănânci ești- pe toate, ești Ah. Dă-te în pula mea de Pun și eu ca ăsta așa, pun puțin pe aici. Ia cu pâine, La cartofi. ia cu cartofi, dă-te ia și mănâncă. Ăsta Eu costă voiam de- să fiu, să Da, pierd, să să duci mănânc și și eu cu să moară familia toată asta cu lumea ele în nas, nu? E cam cu foame pe alea. Hai să vezi cât tabasco îmi pun eu aici, prost. Eu mi-am pus așa, cum se cade. Și eu îmi pun jumătate de sticlă aici, prost. Puneți, frate, Cum e, iute? un pic. Băgă-mi și pe rasa ta, Dice. Da, mă, lasă, hai. Începe de la tine, meme. Ok, stai așa că am uitat. Am Schimbăm Ia și ordinea. ia de te uită. Da, uite, sunt diferit. Cred că da. Armură. Băga-mea și rasa ta. Armură. Ingeniozitate. Primul, mă! Inventator. Eu sunt Mhm. film. What? Spațiu. Linie. Marte. Erou. Erou. E rău. Erou. Electric. We are Un electric. tată diferit. Damn. Mulți copii. Încerc. What the fuck? Mamă, m-ați băgat toți în ceață să moară băieții, nu? Aoleu! Să-mi va am primit toți chestii diferite. Posibil nazist. Fascist, 100%. Să le chip. AX45118. Ok, asta s-a scăpat. Benzi desenate. Benzi desenate, ai spus? Benzi desenate. Mai avem 2 runde, nu? Cred că Asta e ultima. asta e a treia. ultima. Ar fi a treia. Lasă, Lasă-mă, la Aaron. 3 cu noroc. Ok. O să spun urechioasă. Tesla. Asta e răspunsul tău? O să spun contracte mari. Tovarăș cu Joe Rogan. La 3, 2, 1 și zicem toți Haide. cine e impostorul. Da. Da, clar, se știe. 3, 2, 1 și... Memel. Memel! Pici, pici. Pici, Memel. Dice. Eu zic că Memel. pici. Stai, hai să zicem părând. Bă, vă Stai, zic stai, eu, stai. Ștefan Stai, cu mine și cu ea Zi, am avut... zi. Dice. Tu? eu Nu. zic Memel. Poți să le... Nu? Sau gata. Da, nu, poți să zici. Poți Nu, să- Ai stai, zis? stai.
Nu, S-a decizia ta finală Nu, care e? S-a zis Decizia atunci finală. din spate. Care e decizia ta Decizia finală? finală, că acum mi-a venit ca... Păi acum, după Așa? ce... Mi-a revenit în creier, e memel. Tu? Tot memele. Și eu Acum zic tot Salvatore memel. nu prea Și eu mergea. zic că pici. Ce întrebare ai avut? N-am avut Ce Nu, cuvânt ai avut? Am avut Iron Man. Aha, noi am avut Ia-ți-o, Elon Musk. Elon Musk, ia-ți-o, Te vă rog rog, frumos. meu. Ia cu pâine. Cred că s-a spart, cred că s-a spart Ștefan de vreo 10 ore, ești bun. Ce gust de oțet tare să-mi bapă. Asta Nu e așa bun, e super nașpa oțetul ăsta. Cine mănâncă așa ceva? Cred că ăsta e un sos pe care să-l combin cu ceva. Nu, asta e un sos pe care să nu-l mănânci, mă, după părerea mea. Uite-l pe ăsta, cu ce? Ai gust și de alcool să moară băi ce. Aha. Da, mă, nu știu, e dubios. De țuică. Oricum miroase. Meme, ce uri miroase. Băi, chiar nașpa sosul ăsta. Da, Da, bă, mă, nu e bun. bă, dar sigur nu expira, mă. Nu. Da, măi, de aici. Aici Așa scrie are că în gust de... 2028 expiră, dar totuși, Are frate, gust așa de gust de expirat, oțet. fratele meu. Bă, Mă atacă chestii din nu dreapta, dai din tu cu stânga. mătura, nu mai arunca. Trebuie să pun ochelarii. Tu ai mâncat de foame, mă. Prieteni, astăzi v-am găsit la un nou challenge, altceva, alt kebab. Sunt aici cu fratele meu, suntem gata să mâncăm așa ceva. E nebunie mare, haideți să dăm mâinile să vedem ce e aici. O experiență unică în viață, sper să nu fie și ultima. Mama, a sărit toate astea de aici, să moră Jacksana. Deci aici e chipsul, nebunia, e moarte. Ne-a dat nebunii ăștia catalog aici, broșură, avem broșură și mânucea. Să nu dăm mânuși. Bă, n-auzi mă că ne frige. Bă, ce mânuși mi-a dat ăștia, bă, că în palmele mari. Bă, așa. Deja mă ustră până de la miros. Hai să vezi. Ești pregătit? Ești pregătit? Da, haide, Cu cheers. totul? Stai, și că la mine mai e o bucată. Haide, dai play cu ea. Aia a fost să moară măicuța mea, m-a rupt. Mamă, Lasă să-și facă efectul. merge. Ești ok? Pe un moment dat sunt ok. Mâncați și deja mare de pe intestin. Da, mă, n-auzi. E pe aici, pe undeva. Wow! Wow! Deja mi-a intrat peste tot. Mamă, ce e ăsta, mă? Băi, De unde l-ați adus mâncați și ce a spus din lavă? ce ai, băi, ești nebun? Nu mai zic nimic, nu mai vorbesc nimic. Barbe limba aici, pe cerul gurii. Moară, măicuța mea, ce e asta, mă? Mă, ce e asta, mă? Ce e asta, Mamă, de unde mă? l-ați adus mâncați? Nu, eu cred că dacă vorbești prea mult, de-aia te doare. Uf, ce ai făcut, vorba meu? M-am îndreptat tot, ești nebun. E altceva, Te ții bine, vere. e altceva, altă Nu mai putere. așteptam să te ții atât. Mamă, acum uite, vezi, gata, s-a dat înapoi. Da, cu treaba. Mie deja începe să-mi facă așa să Gata, dăm cu el? Zic, vrească, nu știu. dăm cu el? Păi, vrei? Haide, Păi vrei sau nu? Dă mâna sau nu dă mâna? haide, pe filmare. Aia a fost A fost și ce trebuie. ceva mai puternic data viitoare, încercăm, că nu se mai poate. V-am zis, A fost- data viitoare, scorpioni, șerifi, altceva. Să fie de la mama mai... Eu zic că-ți făcături acum, nu știu. Mergem, Hai, hai. 3, hai. Începe Ștefan. Vag. Vag. Cât de vag? Semi-asasin. Ce fac eu asta cu nu mai pot? Ok. Un simplu om în lume. Posibil nordic. Două mâini, două picioare. Vă suți. Arian. De neînțeles. Paranoia. E cunoscut. Sportiv. Degustător, nu profesionist. Ha? Mai zi o dată? Degustător, nu profesionist. Adică doar așa de ocazie, știi? Inamic al patriei. Ai putea spune că e un personaj. În partea Transilvaniei, direct. Înțeapă oameni. Chip de bișon. Arată ca mine. Într-un fel. S-a rupt Matrix-ul. S-a rupt Matrix-ul. Mai dăm o tură sau zicem cine e? Zicem cine e, mă. Mai dăm o tură.
Julituri. Aș putea spune ostil. Ostil. Eu o să zic roșcat. Un caracter ambigu. 3, 2, 1 și Memel. Și tu ai zis la fel, nu? Eu am zis tot eu. Da. Deci asta era evident că el e. Eu am avut fix memel. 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 Și am avut tigaie. Adică tot aia. Aaaa, Da, a zis că s-a Eu luat mă gândeam la Matrix-ul, tigaie, pentru că de-aia, el băi. știa despre ce se referă. Știa că ne referim la el. Eu m-am gândit la tigaie, eu am zis că... Păi și acum ce facem? Lăsăm aripioarele astea de mâncare sau Nu, dar eu mi-am dat seama că sunt eu. nemâncate? Eu mi-am dat seama că sunt eu, știi ce zic? Și a trebuit să zic ceva despre... Nu, de fapt mi-am dat seama că e despre un om, dar nu știam cine e. Și am aflat la sfârșit cine e. Dar știam că e despre un om. cu tine? De ce ai zis că seamănă cu tine? L-ați Deci am zis că caracterizat seamănă în cu mine toate că alea. era un om. Și ai zis tu... Tigaie? Ai zis Arian. Cine e tigaie? Nu e nimeni. După aia a Exact. început să-și dea seama, și-a dat seama Da. că a fost Seama că tău. e el? Ah, ok. Nu e adevărat, nu. Dacă își dă seama, poate să o dea ca noi. Asta e toată schema. The next one! We need the next one! Patriot. Nu mai One of a kind. FMI. l-a omorât. La sfârșit bătrân. L-ai sărit pe memel. Nu, Eu am zis. Mi-l-a zis la Eu am omor. zis. Nu mai știu ce am zis. Dar A zis la omorât. Picant. e sosul ăsta rău de tot, nu mai pot. Omul e picant. Nevastă. Sunt înconjurat de spioni și inamici. Comunism. Adidas. Avem Asta e un ultima rundă. Fii atent. Execuție. de Crăciun. La 3, 2, 1 și cine e impostorul? 3, 2, 1 și Bucache. Nice. Ce ai avut? Ce cuvânt ai avut, Bucache? Bă, Zi adevărat. ce cuvânt ai avut? Hai, joacă-te. Zi, mă, zi cuvântul. Omul a Kanye avut Kanye West. Da, și noi am Ți-am zis că tu ești. Ceaușescu. Noi am avut băi. Ceaușescu, din prima băiete. mi-am dat seama, să moară Fifi. Ia cu Tabasco. Din prima mi-am dat seama. Vrei să pui și tu? Îți spun eu. Da, mai bine să spună el. Lasă-l pe el Nu, să mai las. spună. Lasă-mă că spun. Lasă-l pe Nu Ștefan mi-am să dat spună. seama. Lasă-l pe Ștefan să ușor. spună. Nu mi-am dat seama o secundă că Bagă nu sunt. un pas cu tata. Ești? Gata. Nu. Ce ți-o Păi bă, dar are gust nasol. Bagă. Aia e și ideea. Dacă am greșit. N-a greșit, mă, nu s-a întâmplat nicio greșeală, frate, așa a fost să fie. Un gust nasol pentru un om nasol. Meriți. Te duci mănuși, mă.